De ce te-ai supărat? Pentru că eu vreau să mă duc acolo. Acolo, hai. Văd. Zi, noi suntem... Zic! Nu zici? Nu. De ce? Hai, mă, Tiuț. Și pe urmă ne uităm la ele. Tiuț? Nu. Dar vreau să fac piticul. Da. Ia, fă piticul. Unde e creionul? Uite-l aici. Unde? Uite-l aici. Hai. Stai că să... E bun, ia, l-am ascuțit. Poți să zic eu, că e ascuțit. Bine. E un pitic mare? Da. Ia. Are ochi? Nu așa. Vreau să-i colorez pe ăștia.